Doi bunici, atât, și o toamnă. Versuri de Adi Conțu. Lectura Monica Teacă Molhem. Frunzele adună toamna în culori pastel, perene. Un sărut adoarme timpul, mângâindu-l peste gene. Printre ramuri se-ți strecoară un fior rebel și rece. Sus pe cer zboară cocorii neștiind că timpul trece și pictez cu o simțire ultimile amănunte. Câtă toamnă am în mine, însă cine s-o asculte? Undeva într-o odaie o bunică croșetează. Lângă ea șade bunicul, amândoi tăcuți, oftează. Ar putea spune povestea unei vieți, altor destine. Nu au cui, e goală casa, tot la fel va fi și mâine. Iar eu trec peste tabloul care poate mă deprimă. Este doar ceea ce este. Nimeni n-are nicio vină. Caut iarăși altă muză ce-ar putea să mă inspire. Nu un trup. Vreau doar un freamăt, acuarelă, o trăire. Ochii lumii vor să vadă cum arată nevăzutul. Mâinile vor să atingă ce-o să fie, nu trecutul. Și precum o face toamna, scriu semințe ce-o să crească noi lăstari de poezie, armonie sufletească. E o altă dimineață, ploile sunt trecătoare. Toamna își închide ochii, obosită, visătoare.